Pe aceeași frecvență cu tine. Love the variety. Suntem Europa FM. Pas cu pas, mai împins de vânt de la spate, cam așa a ajuns Cătălin în studio astăzi. Salut, Cătălin, ai bucurat să ești pe afară? Eu am ieșit mai de dimineață, adică am venit la radio mai devreme și nu era chiar așa cum e acum. Aproape că nu poți să respiri asta din cauza prafului. Am auzit, da, mi s-a relatat, n-am ieșit încă afară să văd cum e, m-am uitat pe geam, dar am primit semnale îndestulătoare de la diversi prieteni care întrebam ce se întâmplă. Da, e un nor de praf. Și cel mai tare mesaj pe care l-am primit astăzi, îmi pare că este, adică sunt sigur, e cel de la domnul Funar. Știți că domnul Funar este un răspândac nemaipomenit. Adică dacă ai o vreo teorie a conspirației care n-a fost testată încă, o primește acolo, pe WhatsApp, știi? Și astăzi îmi scrie în felul următor, un mesaj de ăsta pe WhatsApp forardat de nenumărate ori, știi? Zice așa: mâine, probabil că el l-a primit ieri, da, dacă ieși pe afară, să nu stai mult, să porți mască chirurgicală și pe nas și când ajungi în casă să te speli pe mâini și pe față și să ai ceva pe cap, o șapcă. Un nor toxic format în urma bombardamentului în Ucraina? Aici e lucrurile clare. E norul acela din București, asta e. Mă rog, n-are importanță și zice norul toxic ăla din Ucraina să dispersează, nu e problemă. Deci este praf saharian și praf de la noi de aici și zice: "Domnule, să porți mască." Și pe aia zice el: "Eu l-am primit de la un medic de la Spitalul Militar Iași, care e mai aproape de aia." Mă, și mă uit eu și zic: "Mă, domnul Funar cum a zis? Să porți mască chirurgicală și pe nas și când ajungi în casă să te speli pe mâini?" Și n-am mai rezistat și i-am scris înapoi. Și i-am zis: "Domnul Funar, păi nu era masca rea? Mă zăpăciți, nu mai înțeleg. De ce să por mască? Masca oprește respirația." A confundat crizele. Cred că a rămas totuși în valul nu știu cât de COVID. Exact, da. Da. Da, bine. Acum am zis să vă zic și asta, că mi s-a părut important, ca să vezi cum... Știi? Râdem noi, da. Râdem noi, conspirația când se învârtește și la cap te beștelește. Bine, adică că dăm vina pe ce se întâmplă la Cernobâl și nu vedem ce se întâmplă sub picioarele noastre, dar mă rog, cred că o să trebuiască să mai discutăm despre chestia asta, pentru că e din ce în ce mai serioasă. Iar norul ăla saharian, vedeam că e pe DN2, în momentul ăsta nici măcar nu ajunsese în București. Da? O, adică, da. Vine pe șosea, partea pe de sud, dar ce bine pe drum, nu? Da, bine pe... Da, eu în schimb am adus o relatare absolut în fiorătoare, că ăsta e termenul, absolut dramatică, a unui jurnalist care și-a petrecut 20 de zile în orașul asediat Mariupol. Și zic să vă povestesc azi la Rațiunea Zilei. Rațiunea Zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Jurnalistul de care vă vorbesc se numește Mistislav Cernevov. El îi găsiți relatarea pe site-ul AP, Associated Press, e de ajuns să scrieți apnews.com și găsiți acolo. Omul acesta a venit în Mariupol chiar când a început războiul și povestește despre degradarea vieții și nenorocirile pe care le-a văzut acolo. El a ajuns cu 2 ore înainte de primele bombardamente și le spunea oamenilor de acolo că am venit pentru că vom filma războiul, este foarte clar că aici se va trage. Lumea, în majoritate ruși în Mariupol, nu și-au închipuit nicio secundă că se poate întâmpla așa ceva. Ei credeau că, fiind ruși, Rusia va avea stăpânire, că până la urmă ei vor să-și trăiască, chiar dacă sunt ruși, vor să-și trăiască viața în Ucraina și au zis: oricum la noi nu se poate întâmpla nimic chiar atât de rău. Că vor fi salvați. Că vor fi salvați. Din păcate, Mariupol a devenit simbolul catastrofei umanitare în anul 2022 și probabil că despre ceea ce s-a întâmplat acolo și se întâmplă în continuare se va vorbi zeci de ani. Ce spune Mistislav Cernov? Zice: spre surpriza noastră, primele bombardamente care au avut loc, adică în primele zile, au tăiat metodic alimentarea cu curent, alimentarea cu apă și internetul, comunicațiile radio, televiziune, deci practic orașul a rămas izolat de exterior. Și spune: ne întrebam de ce acest tip de practică, de ce se rup lumea, și ne-am dat seama destul de repede. În primul rând, dacă nu ai informații, se instalează panica, da? Oamenii nu știu ce se întâmplă, oamenii nu știu cum să procedeze,
nu primesc niciun fel de, cum să zic, date care să-i ajute și vor lua decizii greșite. Asta e primul răspuns. Al doilea este legat de bombardamentul sistematic asupra orașului care a început în zilele următoare. Sistematic vorbind de ținte civile. Adică nu există niciun dubiu, au fost bombardate de la teatre, maternități, blocuri, case, magazine, tot ce vă puteți închipui. Adică nu poți să zici, domne, am greșit odată. Nu există filmările. Cernov proceda în felul următor. Echipa de la IP, care număra 3 oameni acolo, avea telefon prin satelit și mai apela din când în când, pentru că nu era curent electric să mai încarce asta, apela la militari ucraineni care aveau niște baterii de rezervă mai mari, au avut și ei la rândul lor baterii de rezervă mai mari și reușea să dea astfel de date prin satelit, o tehnologie destul de dificilă și, cum să zic, care ia destul de mult timp, mai ales în condițiile date, sau spuneau ei se urcă pe blocuri până la etajul 7 și acolo mai găsesc frânturi de semnal de pe la cine știe ce releie care sunt mai îndepărtate și care nu au fost distruse. Dar spune el, în câteva zile am început să vedem cadavre în mod obișnuit pe stradă, lângă noi, sau lumea să ne raporteze despre moarte zilnic, în fiecare oră. Noi înșine trebuia să ne ferim de câte ori ieșeam afară, pentru că bombele cădeau cu rapiditate, nu eram feriți că scria presă pe noi sau o chestiune de genul ăsta. Au stat în adăposturi. La un moment dat nu s-a mai îngropat. În primele zile au fost gropi comune, după care nu au mai fost îngropați. Oamenii au fost lăsați acolo. Mulți întrebau autoritățile rămase în funcție, domnule, cum să procedăm? Unul dintre răspunsuri a fost, pune aici, lasă-i pe balcon, dacă moare cineva. Sunt vartale, mici zone de locuit în care din zeci de locuitori au mai rămas 3 în viață. Mistislav Cernov este cel care a filmat și bombardarea maternității despre care știe toată lumea. A reușit să trimită imaginile respective și să le vadă lumea, după care Rusia a negat că s-ar fi întâmplat acest lucru, a filmat din nou cu oamenii respectivi să arate cu gravidele de acolo și cu copiii de acolo, pentru că a primit mesaj din partea conducerii companiei și a zis, doamne, uite, multă lume neagă, dă-ne imagini mai departe. Un alt moment pe care îl povestește el, și dacă vă uitați pe site-ul AP veți vedea niște fotografii care staie respirația, este momentul jafului generalizat, adică pentru că nu mai exista autoritate, ordine, lege în oraș, sunt grupuri care jefuiesc, de exemplu, un mare depozit, fiind port acolo, este un depozit de ăsta în gro cu electronice și chestiuni de genul ăsta, care a fost pur și simplu jefuit, a văzut zeci de oameni care mergeau acolo și furau tot ce le trecea în mână, furau cu cărucioarele, doar că locul respectiv, fiind animat de lume, a fost bombardat. Deci, într-un moment de genul acesta... În timpul jafului a fost bombardat, la spital au ajuns, erau aduși oamenii cu căruciorul de la cumpărături, dacă poți să-ți închipui așa ceva. Unii au scăpat cu tot ceea ce furaseră acolo. El a fost scos cu forța din oraș de către trupele ucrainene, care au spus așa, suntem pe punctul de a ceda, nu trebuie să rămâi aici sub autoritate rusească, pentru că temerea noastră este că vei fi pus să negi tot ce ai filmat sau să spui că ai fost parte din înscenare sau ceva de genul acesta, și l-au scos cu ultimul convoi de refugiați, 30.000 de persoane au plecat în ziua aia din Mariupol, au trecut prin 15 checkpoint-uri, filtre din astea rusești. Spune, norocul nostru că fiind un convoi atât de lung, format din mașini mici și autobuze, s-a putut pierde cumva. S-a putut pierde în mulțime și în mașina lui erau 5 persoane, dintre care o mamă cu copil mic, și mașina nu avea parbriz, adică avea doar partea din față, iar restul era acoperit cu folii, cum ați văzut. Și dacă 60% din ce a relatat omul ăsta e adevărat 100%, e groaznic, e cumplit ce s-a întâmplat acolo. E un genocid, absolut un genocid, poate vorbele nu vă pot spune foarte mult, dar îl găsiți pe AP News, acest articol. Sunt convins că fotografiile vă vor spune mult mai mult decât tot ceea ce am putut spune eu aici sau decât ceea ce a scris el. Înarmați-vă cu răbdare și tărie dacă vreți să vedeți lucrul acesta, dar este important să-l știți și să nu-l uitați.
pentru că s-a întâmplat pe lângă noi și nu lasă loc de dubii la discuții legate de cine este agresorul, ce vrea el, pentru că tot ce este aici este o crimă, este absolut o crimă. Cătălin Striblea, te așteptăm și mâine alături de noi. Pe aceeași frecvență cu tine. Love the variety. Suntem Europa FM.